Nu, vă rog, nu faceți asta! Tată, ce se întâmplă? Taci, acum îngenunchează! Milă, cruțați pe fiul meu! Executarea voastră va fi o lecție! Nu, tată, ajutor! Râdem de slăbiciunea voastră! Crezi că te va salva cineva? Aici noi suntem legea. Armele voastre, pământul vostru, viețile voastre, toate ne aparțin acum. Nu te rog! Springs, încetați focul acum! Rămâneți în spatele meu, acum! Sunteți arestați! Jos armele! Foc! Distruge-l! Destul! Zbor sus! Niciodată! Vei muri aici! Nu dacă te opresc eu primul. Ajutor, ne omoară! Regrupați-vă! Toți pe el acum! Da, frate, suntem gata! Foc la comandă, niciun pas înapoi! Pentru cauză, tragem! Pe poziții, vă doborâm pe toți! Ce ești tu, un fel de jucărie de fier? Nu o jucărie, o armă! O armă împotriva noastră? Exact! Sunt coșmarul tău logistic și am venit să-mi iau produsele înapoi. Toate produsele. Trageți! Distrugeți-l! E rândul meu. Sistem de țintire automat activat. Neutralizare precisă. Ia-ți familia și pleacă. Acum. Da, plecăm acum! Ești terminat! Nu mă oprește așa ușor! N-ar fi trebuit să aduceți un tank la o luptă cu lasere. Iron Man se întoarce spre tank, ridică brațul și lansează o mică racetă de precizie.